Pacienta a venit în clinică pentru o restaurare dentară completă și pentru a obține zâmbetul la care a visat dintotdeauna. Restaurarea a fost realizată prin protezarea implanturilor din zonele laterale și prin înlocuirea lucrărilor vechi. În urma controlului clinic și radiologic, am constatat prezența unor pivoți metalici și a unor infecții pe dinții frontali. Deoarece pacienta locuiește în străinătate și nu a avut decât 3 zile la dispoziție, în prima etapă am programat intervențiile la microscop pentru a îndepărta pivoții și pentru a trata infecțiile. Toate acestea au fost realizate într-o singură zi. De asemenea, am realizat gingivectomii pentru a îmbunătăți estetica zâmbetului și am luat amprentă în vederea realizării probei de zâmbet. Pacienta a plecat purtând lucrările provizorii. După 2 săptămâni s-a întors și am montat coroanele dentare